Halo. Defini, come vine, mamă? Spune, bagă. Fă ceva. Așa. Nu fă ceva. Poți Zi mac, mac. Așa, zi mac, mac. Bravo! Mai ai și alt cuvânt? Sau a fost o propoziție? Da, da, da. Se mai aproape, tati. Scuze, este primul plan. Hai. Bravo! Hello! Hai și mi-l dai să-l pun pe YouTube. Numai să am timp de My precious. Da. Bravo. Mai țin? Nu, mai gata, s-a terminat.